Hai, dați bă afară. Bă, Gicu, nu-l arunca, bă, Gicu. Gicu, nu-l arunca. Nu, hai, dați bă aici. Bă! Da, acum am început din nou. Bă, fugi. Fur după ei. Asta vedeți și pe autor. Autorul Jimmy fără codă. Bă, copii deștept. Hai, dați mă că l-am țăpat. Ia bă, îl arunc în vale. Ia bă, filmează cum îl arunc în vale, ia. Da, măi. Da. Ăla n-a picat. Băi, zic, ăla n-a picat, dar face... Au! Chemam ambulanța. Hai, bă, Cristian. Hai sus, bă, că nu punem niciun șovice pe voi. Bă, ce părere ai despre fete? Ce părere ai despre fete? E bun. Hai bă, stop. Stop, cazul derulează înapoi, cu un sân... Ia mâna acolo, mâna acolo. Oprești. Zipa, bă. Zipa. Dați un like. Dați un like. Dați un like. Dați un like.